Salutare și bine am găsit la un nou episod. Astăzi ne vom juca Rivals alături de doi prieteni ai mei. N-am mai făcut de foarte mult timp seria aceasta pe canal și mă gândeam să mai facem. Poate vă place. Haideți să începem. Bun, eu o să zic Crossroads. Roads. Doamne, că nu mai știu să citesc. Așa, sniper, shorty, katana și medkit. Bun. Ok. Problema e următoarea. Ei se joacă de pe telefon și au un auto-aim grozav. Oh, ia uite. Ia uite ce se fac. Slab. Drag slab. Bă, am picat. Bă, nu. De ce ratez? Hell, na. Da, wow. Deci, urăsc exoganul ăsta. Ok. V-am zis că au auto-aim, amândoi, pentru că se joacă de pe telefon, logic. Așa. Să nu mai zic cu voce tare că mă aud. Că poate să mă audă. E ca și că nu mă aud. Bun! Ha! Da, nu știu ce făceai acolo. Credeai că nu te văd sau ceva? Oricum mai eram un hit, adică puteai să mai dai un cuțit de ăla și mă duceam. Dar, na. Bun. Bă, hai, man, că nu se poate. Stai acolo. Camp și în timp ce noi doi ne bătem. Batem, mă rog. Nu știu cum se ia. Opa. Crezi că nu te-am văzut? Bă, de unde Până l-am văzut eu de unde... Bă, e grav, Adică domnul mă bate cu exogan, frate. E prea transpirat el și exoganul lui. Bă, ce sunt? Oh. Nu știu să mai urc o scară. Tare. Primul om din România care nu știe să dea un hit. What? Da, chiar sunt slab rău. Ia dacă eu am ales harta asta... Bun, am dat și eu un cap din două winguri. Slab, aia e.